Salutare, dragilor, și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Continuăm sfera noastră a gospodăriilor prietenilor mei. Ne revedem la Alex. Au trecut, Alex, cam 6 luni de la primul vlog la tine. Practic, tu ai fost cel care a inițiat această... Exact, ai dat startul acestei rubrici. Bun, venim cu ceva nou față de acum 6 luni. Ai făcut, din câte se poate vedea, o volieră la porumbei ornamentali. Aici ce rase ai? Văd că tot voltați, dar cu alte rase. Capucini de la mine. Satineți. Avem acolo sus un mascul de satinet. Și... Rostov. Rostov, Cabimaur. Și cam atât. Cam atât, da. Creți nu mai ai? Nu mai. Ți-am adus acum voltații negri. Ce ți-am adus? Femeile astea două. Capucine. Masculul roșu voltat. Și... Aici avem masculul alb. Unde este femeluța, femela e acolo în spate. Nu e sus, apare lumea. Sau ba da, e cea de lângă intrarea în crescătorie. Din câte văd, ai mai adus aici și culori interesante. Ai adus un mascul lavandă. Da. Femela ciocolatie de la mine. Aici avem puiul argintiu și puiul negru din voltații argintii. Aici avem masculul, femela, uite acolo. Deci acolo avem, cred că e femeluță sau e masculul de Rostov? Femela. Iar masculul e aici. Nu, cred că sunt invers, asta e femela și acela e masculul. Dar oricum sunt puiendri din ce văd. Da. Oricum, au mult mai multă libertate aici. E cu totul altceva. Ai pus plasă de asta să nu... De umbră, să aibă răcoare. Am mai pus și pe partea asta rapiță. Iar aici vei ține în principiu doar ornamentul, nu? Da. Ah, ok. Hai să mergem și în partea cealaltă, la zburători. Da. Până să ajungem la zburători, cam așa arată voliera. Deci cam cât are? Are undeva la 1,5 metri lățime. Da. Și... 3 metri lățime. Lungime. Lungime. Iar aici, cum știți, e crescătoria pe unde se urca pe scară, unde au ei cuiburile. Da. Bun. Haideți la zburători. Aici avem lotul de zbor. Ce rase, în principiu? Manager și jucători. Am înțeles. Bun, hai să... Da, de cu tot n-am intrat înăuntru, acum... Ai mai eliberat, se... Poate intra la ei. Da. Acum vedem acolo... Ceva cuc, bălțați, o femelă argintie, aici sus avem jucători, nu? Da. Acolo o femelă voiajoare, iar voiajuri și acolo. Aici un splendid mascul voiajor, gut, masiv, de anul acesta? Am și un mascul voltat l-ai adus aici ca să reușești să separe o pereche. Da. Ai și ești pe ouă.
Deci ei încă reproduc. Da. Avem acolo galbenul. Galbena unde este? De desubt. Mai lângă jucătarea aia. Nu, e de desubt. Se poate vedea lângă albastrul din față. Ia e mulți și pe ăștia. Dar trecut avem mai puțini. Parc. Cam câte perechi vei să te oprești? 5 perechi de zbor. O să mai faci și macă. Ce, o mai separ în două? Nu, în partea cea mai. A, am înțeles. Mai țin și acolo vreo 4 perechi. 5 jucători. Am înțeles. Foarte frumos și acel gut bălțat. Gut închis, bălțat, masiv. Mă, dar nu lasă femeia aia în pace deloc. Se vede că încă te ții de ei. Da. La fel ca și acum 6 luni. Dar se vede că te-ai ocupat și îi întreții. Haide și pe la iepuraș, că am văzut și acolo câteva update-uri noi. Ai dat drum afară? Ia să vedem. N-are niciun curaj? Și la nisip? N-ai probleme cu pisicile? Nu. A, asta e tot ce contează. De acolo avem și femeia, masculul galben. Femeia, masculul de acolo. A. Da, de la acolo, deja. Se vede că acel pui cu coada bălțată are o problemă la aripă. Hai la iepuraș. Aici ai introdus noile cuști, unde ai găinile de mătase japoneză, perechea, nu? Da. Din păcate n-ai, nu te-ai bucurat niciun pui din ei. Nu. Asta de aici se vede că e cușcă de împerecheat porumbei. Iar aici avem... 3 femei de fluturi și perechi de cabdile. Asta este femeia la adultă, nu? Da. Mama lor, nu? Mama lor, da. Sunt frumoase. Deci aici ai perechea pitică de iepuraș și cap de leu de la mine. S-au dezvoltat. Da. O să-i lași împreună? O să-i mai las puțin, o lună maxim. Până începi să împerechezi. Da. Am înțeles. Frumoșică femeia, ai de anul ăsta? Da. Asta mare deja, n-avem ce să obiectăm, e splendidă din toate punctele de vedere. Și frumoasă și asta mai micuță. Da. Poți să închizi. Hai și la ceilalți. Iar aici avem restul iepurașilor. Masculul de fluturi. Tatăl femeilor de acolo, nu? Iar aici... Un mascul aș tot din el, da, decât cu altă femeie. Da, am înțeles. Aici pe negru ăsta. Da. Aici, nu mai avem nimic. Decât aici sus. Da. O femeie din California. Ah, mă înțeles. De anul trecut, nu? Sau? Da, de anul trecut.
se vede că e masivă și destul de grasă. Până s-o dai la iepurete, să o lași un pic pe regim să mai slăbească, nu știu dacă o să prindă. Și cam aceștia ar fi, nu? Da. Deci ai o familie făcută din doi iepuroi. Și ăsta griu, acesta albastru de fapt și cel negru. Și patru iepuroi aici. Da. Trei de fluture și una de California. Hai să continuăm drumul către căprițe. Aici avem căprițele. Acolo avem capra bătrână pe care eu am confundat-o prima dată că ar fi țap. Și fiicele. Acolo lângă ea este un țap. Din ea? Este reprodusă din ea sau? Da. A. Și fiicele tot din ea, nu? Da, da. Pasta o rețin. Știu că era micuță, dar de restul nu mai mi-aduc aminte, adică în afară de mama lor. De celelalte doi, adică de țap și de iada asta albă, nu mai mi-aduc așa bine aminte. După cum se vede, sunt grăsune, foarte bine îngrijite. Ce faci, mă? Ce faci, mă, acolo? Hai să revedem vietnamezii, că și acolo am văzut ceva schimbări. Aici avem doi purceluși de vietnamezi din perechea pe care ați văzut-o acum 6 luni. Care este masculul? Cel negru, negru. Am înțeles, s-au păstrat trăsăturile. Da. Ce mici sunt! Deci gândiți-vă că... ar fi pe când un cățeluș ăsta, bișon. Cam așa ceva. Ar fi ideal de animale de companie. Deci avem și o cloșcuță cu pui. A câta serie? Trei. Ma. Poate mai scoate una pe la iarnă. Mai scoate. Dar unde mai las omul de acolo. Și mai e doar mămica lor. Hai să o revedem, să-i vedeți. Să o vezi de fapt cum s-a dezvoltat. Deci aici avem mămica purcelușilor și un porc metis de pietră, nu? Da. Câte luni are? Porcul? Da. Are 7 luni. Deci și are undeva la 140 de kilograme. Are. Și asta undeva la 30. 30, cel mult 40. Da. I-a adus partenere noi, bibiloiului. Da. De fapt, încă un tovarăș și o femelă. Tot rasa lor de carne. Aceleași găini, cocoșul acolo stă jos, găinile. Ce mari sunt comparativ cu bibilicile mele. Din cei doi berbecuți ai rămas cu acesta? Da. Cred că ăsta era cel mai mic, nu? Cel mai mic. Mă! Ia că aici te prindem mai bine. Ce fa, mă? Fricosule. Iar aici, rățuștele leșești. Și câțiva pui care ți-au scăpat, nu? Da. Din
N-au reprodus nimic rațele? Nu. Păturoase, mă. Atâtea locuri pe unde să vă ascundeți și nimic. Și la final, hai să încheiem cu feblețea ta, pe care o faci mai mereu virală pe TikTok și dezvăluie bine despre cine vorbesc. Da. Și bine ați revăzut-o pe Steluța. Da. La fel de durdulie. Și perioada asta cam stă mai degeaba. Da. Mănâncă, aleargă și atât. Pe câți ani merge? Nu mai țin. Cât? 19. Mai are. Te mai bucuri de ea. Dragilor, acesta a fost videoclipul. Revederea la Alexandru. Până data viitoare, toate cele bune.